Asta nu mai vine să mai trag, dar aș mai vrea. Dar simt că nu mai pot. Corpul vorbește? Da. Relaționul a zis, băi, mai vreau, dar trebuie cu urâtul. Bă, frumosule! Frumos final. Tipul ăla? E frumos care mașină! Cât e relativă, e subiectivă, e... Poftim? Adică și când dreapta, normal, de asta chiar să le acum. Noi două bărbate. Păi trebuie să fac o leacă, să fac fața, știi, dacă... Da. Da, normal. Bă, ce dracu poate fi tipul pe drum? Nu, multe. Da. Dacă nu vreau băs. Putem? Călători afară, de aia. Da. Pana mea, nu vezi ziua și vezi seara. Nu, bă, nu vezi ziua și vezi seara, ai prins-o, da? Am prins-o, da. So come and put the flame on me, yeah. I don't really wanna fight anymore. I don't really wanna fake it no more. Baby, baby, just let it be. So come and put the flame on me, yeah. No te quiero hacer sufrir, mejor olvidaría así. Échame la culpa, eres tú, no eres tú, soy yo. No te quiero hacer sufrir, mejor olvidaría así. Te falta un beso, solamente te falta un beso. Este beso que siempre te prometí. Échame la culpa, solamente te falta un beso, solamente te falta un beso. Este beso que siempre te prometí. Échame la culpa. Radio Campus. Întâmplarea niciodată. Să întâlnesc pe cineva. O zâmbet cald și o minte înțeleaptă, care să-mi spună așa: fetișcă, iubește din vremuri, mai de mult te pământești. Ori altfel nu-mi explic cum astăzi atât de dragă mi-ești. Eu știu cine ești tu, dar nu-mi pare destul. Vreau să știu ce-mi faci de amețești și simt cum tremur. Te văd prima oară și nu credeam vreodată. Și este cale de întoarcere, oare? Da, este, merge înainte, la dreapta. Cred că aici în dreapta, iar mergem la principală. N-ai cum să fie asta principală. Înseamnă că e următoarea. Aici e să poți să faci dreapta, e aici în top. Ce zâmbet de copil am când iubesc. Aleluia! A? A fost riscant. Mă așteptam să găsi ceva de sub. Vezi că ce bine cât a fost în celelalte așteptările?
Bruxelles. Necunoscut m-ar face în secunde să mă simt acasă, acasă. Așa de zombi de ori de blotai. Ha?